Salut! Materialul de astăzi va fi despre acest păianjen Shelly. Este vorba de un modul Shelly Uni, considerat un fel de briceag elvețian la momentul lansării pe piață. Asta este un echipament de primă generație, realizat cu un ESP8266, iar succesorul lui este varianta Plus, realizată cu un ESP32. Deși un echipament foarte versatil și, după părerea mea, una dintre cele mai bune soluții de accesare a ușilor de garaj sau a porților automate de acces, așa cum o să vedeți în continuarea acestui material, nu l-am văzut prezentat la noi pe YouTube. Nu am înțeles de ce, probabil o parte dintre urmăritorii acestui canal îl folosiți deja. O scurtă trecere în revista tuturor firelor de aici. Da? Aveți chiar pe cutie alimentare, VCC-N, ADC-IN, senzor analog digital, VCC senzor data și GND, se pot conecta senzor de temperatură, de exemplu, două intrări binare și două ieșiri. Atenție, aceste ieșiri, după cum se văd și aici, nu sunt relay, sunt ieșiri open collector și suportă până la 100 de mAh. Și aici o tastă de înrolare sau de resetare. Și după cum se vede și aici, asta este antena. Poate fi folosit standalone, poate fi folosit în rețea, poate comunica cu un server de smart home sau poate fi folosit prin cloud cu aplicația Shelly. Dacă materialul vă va plăcea, nu uitați să dați like, share și subscribe. Vizionare plăcută în continuare! Se presară basul, scul, rap, unde am rămas? Pe drumul ăsta lung până acasă mă învață J. Cole, Nas și mulți alții când... Bun. Acum că echipamentul este înrolat aici în aplicație și am conectat toate perifericile, să vă explic cum funcționează în general și apoi ca exemplu pentru deschiderea porților de garaj sau de acces. Am să iau toate perifericile pe rând și am să încep cu ieșirile pentru că acestea le puteți acționa în primul rând din aplicație. Vorbim despre aceste două ieșiri. Cele două ieșiri nu sunt conectate pe releu, cum se vede aici, sunt niște ocuploare și le puteți folosi la tensiuni de până la 36 de volți, maxim 100 de mA. De aceea, dacă aveți nevoie de puteri mai mari, folosiți astfel de relee. Și din aplicație pot să acționez direct releul. Trecând aici pe partea de intrări, am să le iau în ordine. Primele două fire sunt alimentarea cu tensiune. Aceasta vine din acest alimentator de 15 V. Al treilea fir este ADC-IN, este senzorul analog. Deci puteți folosi acest echipament foarte simplu pentru a măsura, de exemplu, tensiunea unei baterii. Bun, mai mult decât atât, să zicem, la acest releu, o să merg aici la ADC, să zicem releu on când temperatura depășește 3 V sau dacă temperatura scade sub o anumită valoare. Și în acest moment, dacă am să-l conectez din nou aici la plus, da? A acționat releu pentru că tensiunea a crescut și a trecut de cei 3 V setați. În felul ăsta puteți folosi, de exemplu, un astfel de echipament pe o baterie de 12 V, iar în momentul în care bateria scade sub, nu știu, 12,5 sau ceva, vă poate da un semnal sau, de ce nu, o notificare pe telefon. Bun. Mai departe urmează conexiune pentru senzor VCC, senzor data și ground. Dacă întoarceți pagina, aici puteți vedea, se pot lega senzori de temperatură de tip DS18B20 sau DHT. Dacă folosiți DS18, aceștia sunt one wire și puteți lega, cred că, până la 5 în paralel. Dacă folosiți DHT22, se poate conecta doar unul. Asta este senzor de temperatură și umiditate. În setup-ul meu am un astfel de senzor și el este afișat aici. Are 29 de grade pentru că tocmai l-am încălzit. Bun. Da. Între timp se vedea a crescut la 32. Bun. Mare atenție aici, dacă conectați acest senzor ceva mai târziu, după ce echipamentul este pornit, s-ar putea să nu vă apară aici în aplicație, de aceea necesită un restart.
Următoarele două conexiuni sunt conexiunile de intrare. Are intrare pe două conexiuni binare și acest lucru îl puteți vedea aici în mai multe scheme. Da? Una este cu rezistență de pull-up, cealaltă fără. Deci cam așa arată și după cum se vede aici este pentru contact magnetic sau pentru switch. Și în cazul ăsta am aici un switch care apăsare, după cum vedeți, a acționat acest releu, se vede și aici, iar ăsta este un contact magnetic care activează al doilea releu. Ăsta este în logică inversă, după cum vedeți, în momentul în care este închis, releul este dezactivat, iar butonul este în logică normală, în momentul în care este deschis, releul este dezactivat, adică în momentul în care îl închid, activează releul, iar aici, cum am zis, invers. Bun. Pentru partea de contact magnetic, aici în setări, la buton type, da? Se vede, este toggle, ambele sunt toggle și aici am reverse. Acum că ați văzut partea generală, probabil vă dați seama deja de ce este atât de îndrăgit pentru acționarea ușilor automate de garaj. Bun. În primul rând, automatizările de garaj sau de porți au nevoie de un impuls. Să zicem că ăsta este releul pe care îl folosim pentru a da comandă, pentru asta avem nevoie de o temporizare. Așa că pe releul respectiv, da, o să merg aici la temporizări, auto off, după zero 3 secunde. Și save. Bun. În acest moment, dacă îl activez pentru deschiderea porții, da, funcționează timp de 3 secunde. Cum ziceam, un impuls de 3 secunde. Pentru că am și un contact magnetic, să zicem, instalat pe poarta de garaj, în momentul în care acesta deschide, poate să dea, de exemplu, un comandă în al doilea releu, care poate la rândul lui să aibă o acționare, de exemplu, să aprindă becul în garaj. Bun. Având încă o tastă, aș putea, de exemplu, ca apăsând această tastă, să dea comandă de deschidere a ușii din interiorul garajului. Această tastă este în acest moment toggle, ea va trebui setată ca buton. Mai mult decât atât, vă arătam că am posibilitatea de a conecta senzor de temperatură și umiditate, deci cu un astfel de senzor aș putea avea temperatura și din garaj. Dar pentru că aici se pot conecta mai mulți senzori, aș putea da o gaură și aș putea avea și temperatura din exterior, din afara garajului. Și toate astea afișate aici. Bineînțeles cu denumirile reale ale echipamentelor. Se pot redenumi atât numele Shelly 1 cât și senzorul de temperatură și așa. În momentul în care dau aici, se vede aici external sensor și asta se poate și numele ăsta se poate modifica. Pe lângă asta pot să-mi creez o scenă în care să-mi trimit o notificare în momentul în care se deschide ușa garajului. Pentru comandarea ușii de garaj, probabil nu o să aveți nevoie de aceste relee, cei 100 de mA care pot curge prin acest echipament, prin aceste ieșiri, sunt de ajuns. Dacă la ușa de garaj despre care vorbeam ai nevoie doar de un releu pentru comandă, eu am folosit acest echipament pentru deschiderea unei porți de acces în curte. Poarta folosește ambele ieșiri, una pentru accesul auto, una pentru accesul pietonal. Accesul pietonal, doar o jumătate de poartă se deschide undeva la 45 de grade, dar ambele au nevoie de un impuls. De aceea o să merg aici și fac aceeași setare. 0, 3. 3 secunde. Save. Bun. În acest moment ambele au impuls de 3 secunde. Ok. Să zicem că în cazul porții de acces nu vrei să aprinzi o lampă cu acest contact magnetic, dar vrei totuși să vezi starea. Aici pot să intru, de exemplu, la aceasta și să merg la setări. Și input state. Și să afișeze starea intrării. Am făcut setări pentru canalul 2 pentru că este conectat la canalul 2. Și în acest moment se vede aici, cred că se vede, este cu verde. Dar pentru că nu vreau să dau comandă, merg înapoi aici
la setări, button type și detached și save. Adică am detașat intrarea de ieșire. Și în acest caz, da, în momentul în care se deschide contactul magnetic, nu mai dă comandă, dar se vede aici cu verde, iar îl închid este cu roșu. Și pentru că logica ar fi invers, din nou la button type și nu este reverse, este normal. Iar acum, da, este verde, adică este în regulă, cred că aici se vede mai bine. Da? Este în regulă, contactul este închis, iar în momentul în care îl deschid, este roșu. Și astfel pot să văd starea porții. De asemenea, pot să creez o scenă prin care să trimit o informație, un mesaj că poarta este deschisă. Pentru că mai am aici o tastă pe care aș putea o folosi, aș putea apăsa această tastă pentru a deschide poarta, să zicem, de undeva din interior, sau aș putea folosi această intrare într-un alt mod, adică în modul în care aș avea un interfon, cum este ăsta, da? Aici jos se vede că aș putea deschide poarta, are un releu. Acel releu aș putea, de exemplu, să-l conectez la aceste fire și în momentul în care releul dă comanda, da, să deschid partea pietonală a porții. Bineînțeles, mai am și un senzor de temperatură sau mai mulți pe care îi pot instala acolo și să iau temperatura de exterior, de exemplu. Nu v-am uitat nici pe cei care urmăriți partea de Smart Home DIY și acest echipament poate fi integrat în serverele pe care vi le propun în acest playlist. Cei interesați de astfel de servere îmi puteți scrie pe e-mailul pe care îl găsiți în descriere. În acest moment, dacă acționez acest bec, se vede, s-a acționat prima ieșire, s-a oprit pentru că este temporizat, am primit și feedback-ul pe ecran. Al doilea releu, se vede activat și ăsta. Partea de senzor de temperatură este afișată aici. Am crescut 28,2. Deci funcționează și asta. Partea de contact magnetic, în momentul în care deschid, da, se vede aici, s-a deschis fereastra. Butonul este tot așa afișat. Cealaltă fereastră, bine, împreună cu becul, de data asta se vede aici. Ok, și ar mai fi senzorul analogic care reprezintă bateria de acolo din colț și în acest moment 14,5V. Da? Echipamentul fiind de primă generație, având un ESP8266, se integrează așa cum v-am arătat în clipul despre Shelly, la fel ca toate echipamentele de generația întâi. Bun. Dacă informațiile astea vă ajută și vreți să-mi faceți cinste cu o cafea pentru munca depusă, aveți un link de PayPal în descriere. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe. Până data viitoare, spor la proiectele voastre și mulțumesc de vizionare. Salut!